Salutare, dragii mei! Eu sunt Romina de la Cooking Food 1981 și astăzi am să pregătesc o tartă delicioasă cu cremă de vanilie. Pentru aluatul de tartă vom avea nevoie de următoarele ingrediente: 250 g de făină albă, 150 g de unt, 50 de g de zahăr, 2 gălbenușuri de ou, o lingură de apă rece, puțină sare. Iar pentru crema de vanilie avem nevoie de următoarele ingrediente: 500 ml de lapte, 5 gălbenușuri de ou, 150 g de zahăr, 100 de g de unt, zahăr vanilat, o esență de vanilie și 50 g de amidon alimentar. Iar pentru decor vom folosi kiwi. Pregătim aluatul pentru tartă. Punem într-un bol făina, peste care vom pune untul, și acum îl vom mixa. Adăugăm gălbenușul de ou, am mixat foarte puțin. Acum vom pune zahărul, praful de sare, apa și acum vom amesteca cu mâna. De la căldura palmelor, aluatul se face frumos, se moaie și se omogenizează, se face frumos, consistent. Am scos aluatul din bol, l-am pus pe masa de lucru. Acum vom presăra puțină făină și am să-l mai frământ. Am frământat aluatul, este ferm. Îl vom învârti în folie alimentară și îl vom pune la frigider o jumătate de oră, timp în care ne vom ocupa de cremă. Până stă aluatul la frigider, vom pregăti crema. Am pus laptele pe foc, la foc mediu, pentru a-l aduce la punctul de fierbere. Acum vom pune gălbenușurile într-un bol. Peste care vom pune zahărul și le vom mixa. Vom pune și zahărul vanilat și le mai mixăm. Trebuie să aibă o consistență cremoasă. Vom pune amidonul într-un bol. Vom pune câteva linguri de lapte fierbinte peste el, pentru a nu se forma cocoloașe când punem în bolul cu ouăle. Acum am să pun amidonul peste ouă. Și îl mixăm.
care vom turna puțin câte puțin din lapte până punem tot laptele. Și am să adaug și esența de vanilie. Toate ingredientele pentru cremă sunt aici în bol. Acum le vom pune iarăși pe foc, la foc mediu, pentru a îngroșa crema. Am pus oala la foc. Focul este mediu. Acum vom pune crema. Trebuie să fiarbă, dar am să amestec continuu pentru a nu se lega de fundul oalei. Crema s-a îngroșat. În câteva minute este gata. Am să pun toată crema într-un bol. Am să pun crema într-un bol. Peste cremă vom pune folie alimentară. Și o vom lăsa să se răcească. Până se răcește crema, vom coace blatul pentru tartă. Vom pregăti aluatul pentru tartă pentru a-l pune la copt. L-am scos din frigider. Presărăm pe masa de lucru puțină făină. Punem aluatul, iar cu un sucitor îl vom întinde. Am să încerc să-l fac rotund. Am mai pus puțină făină. L-am întors. Este gata. Îl voi pune în tava de tartă. Am să-l aranjez frumos în tavă. Marginile le înlăturăm. Cu o furculiță vom înțepa frumos aluatul pentru a se aerisi. Iar pentru a nu crește când se coace, am să pun hârtie de copt, peste care am să pun fasole. Așa nu-i va permite să crească.
și am să-l pun în cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de aproximativ 20 de minute. Cele 20 de minute au trecut. Am scos blatul de tartă din cuptor. Am să golesc fasolea într-un bol. Am să iau și hârtia și am să mai pun tarta la cuptor pentru 10 minute, aproximativ 10 minute, să se rumenească frumos și pe fundul tavei. Au trecut și cele 10 minute, am scos blatul de tartă. Priviți ce frumos a rumenit. Acum îl voi lăsa să se răcească puțin, după care am să fac tarta. Blatul de tartă s-a răcit, acum ne vom ocupa de cremă. S-a răcit și crema. Am să pun untul, care este la temperatura camerei, și am să amestec. După care vom umple tarta. Am să amestec până se va topi untul. Acum turnăm toată crema peste blatul de tartă. O nivelez. Am curățat 3 kiwi. Acum am să le tai și am să decorez tarta. Aceasta a fost rețeta mea de tartă. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă rog să dați like și subscribe la Cooking Food 1981. Vă mulțumesc!